Hei, această sistemă plătește $2 și $4 pe fiecare persoană care se înregistrează în sistema aceasta, care se numește Joomla Evolve. Deci poți primești $2 pe fiecare persoană care o aduci aici. Deci poți să scrii în această sistemă orice persoană din orice țară. Deci câștigi $2 pe fiecare persoană și $4 pe țările care sunt vorbitoare din engleză. Deci dacă persoana se înregistrează din America, tu primești $4 pe acea persoană. Dacă persoana se înregistrează din Egipt, Moldova sau Philippines, alte țări care nu vorbesc limba engleză, deci tu primești $2 pe acea persoană. Deci, iată, aici sunt comisioanele. Eu am adus și din Moldova, și din România, și din alte țări, iată, US. Am adus în această sistemă. Din Canada, $4 și $15. Din Italia, din mai multe țări am adus, din Moldova. Și iată, aici scrie $2 pe fiecare persoană. Vreau să spun că sistema este reală și chiar plătește. În video precedent am demonstrat dovada de plată, deci puteți să vă duci să controlați. Iată aici toate comisioanele. Dați să ne ducem la niște comisioane care nu de mult au fost înregistrate. De pe calculator arată mai clar toate aceste comisioane și ecranul arată mai altfel, dar eu nu am posibilitate acum la computer, deci fac de pe telefon. Iacă, vedeți, toți banii aceștia au fost aprobați și mi s-au plătit în PayPal. Iată, uitați-vă, totul este real și tu la fel poți să faci așa ca mine. Este ușor ca 1, 2, 3. Aduci persoane și primești $2 și $4 pe acea persoană. Uitați-vă. Sunt foarte mulți aici. Haideți să ne ducem la Payout to Me. Și aici este istoria plăților mele. Deci uitați-vă, aici este totalul $1.571. Am făcut în 3 luni. Sistema este reală și vă spun că puteți să vă duceți la videourile precedente, că eu acolo am postat dovada de plată prin PayPal, ei achită în PayPal sau Payza. Deci este foarte super și vă spun că e super, e ca 1, 2, 3. Eu n-am văzut nimic mai ușor ca această sistemă. Deci dacă ești cointeresat și dacă vrei și tu să faci bani cu această sistemă, trebuie să devii elit. Eu în zilele următoare voi posta un video în care voi arăta pas cu pas cum să devii elit membru. Dacă vrei să ai acces gratis la zona membrilor, deci du-te în linkul din descriere și dă click pe el. O să te ducă la această pagină în care, dacă vrei, poți să privești video ăsta de vreo câteva secunde. Aici e cu sistema dată. Peste 1 milion de oameni s-au înregistrat. Dacă ești interesat, aici sunt niște reviews de la niște persoane. Pune adresa ta de e-mail pe care o folosești tot timpul. Ar trebui aici să pui o adresă care o folosești de mult timp și care o folosești tot timpul, nu una nouă și fake. Pui o adresă reală, după asta dai click pe Submit și o să te ducă la această pagină în care va trebui să-ți pui numele tău real și adresa pe care numai ce ai pus-o la pagina precedentă. Este foarte necesar ca numele tău să fie real și e-mailul să fie real, pe care îl folosești de mult timp și care este al tău. După aia dai un click pe Create Your Account și o să te ducă la Step 2, la o pagină în care o să zică că vei primi un e-mail de la Joomla cu care îți vei trebui să-ți activezi contul. Acum să-ți arăt. Iată, acesta este e-mailul de la Joomla cu titlul Action Required. Dai un click pe el și o să te duc aici. O să-ți deschid această pagină. Deci trebuie să dai un click pe Activate Your
Iun la account și va trebui să-ți creezi zona ta de membri, care este gratis de accesat. Deci pui e-mail-ul care te-ai înregistrat numai ce și îți creezi password-ul, parola și după aia dai un click pe Activate Your Membership. Și atât. Asta e tot ce trebuie să faci. Deci, mai zic încă o dată, ca și tu să faci bani cu această sistemă, ar trebui să devii Elite membru și o să-ți arăt în zilele următoare, o să postez un video și o să-ți arăt pas cu pas cum trebuie să devii Elite membru. Este ușor ca 1, 2, 3. Vă sfătuiesc să nu ratați șansa și luați acțiune. Pa, pa!